Deci bine v-am găsit, oameni buni, la jocul random, episodul 2. Începem cu Earn to Die. Știu. O să mai jucăm un joc, dar trebuie să-l terminăm pe ăsta, deci... Îl termin tot? Dar nu o să fie jocul random, o să fie Earn to Die primul episod. O să mai fac episod. Dar parcă l-am mai terminat odată și n-ai multe mașini. E pe Steam, mama. Ce e ăsta? Jocul? Și costă bani? Până ai fixat cum are, că nu costă bani. Are doar 3 mașini, cred. Oprește un pic filmarea. De ce? Oprește, hai puțin. Deci, oprim puțin filmarea. Deci n-am revenit. Vedeți, nu mai sunt astea. Deci, vă dați seama ce șmecheră, rost am făcut video, vă dați seama. Nu vă dați voi seama ce șmecheri video acum. Între ghile mele. Și l-am călcat pe la. De ce o să omulețul ăsta? Omulețul ăla. Că nu s-a auzit muzica de la ce te-am video. Se aude, dar nu-i nimic. Nu-i nimica. La așa oameni? Nu. Parcă văd acolo 1000 de abonați, toți hate. Nici n-ai 1000 de abonați. Păi da, asta zic, fac 1000 de abonați din video ăsta și toți hate. Hate. Eu știu doar să fac hate. Deci muie. Hate. Știu să trăiesc numai cu hate. Hate. Zic, eu mai bine dau să mă rog. Nu, că poți să le ieși. Vrei să-l faci pe Trevor azi? Deci n-ai cum. La ce cruce să facă minuni. Roasted time for the record. TF. Direct reclamă. Am făcut reclamă și la joc, da. Am făcut reclamă și la mașina asta. Da. Și la tot ecranul ăsta, da. Reclamă. Ești plătit. Ce? Ești plătit. Da, plătit. $1000. Aveai $1000 pentru mașină. $200.000 pentru tot fundalul. ce mai? Că din 500.000 de dolari ție bine din ăla invizibil. Deci nu există așa ceva, dar îl creează special pentru mine. Există, mă. Avion invizibil. Da, ți-am zis să fară. Zboară atât de rapid încât nu se vede. Păi da, dar nu e invizibil. Nu poți să-i zici invizibil. Arată așa șmecher că o are. Are o grămadă de butoane acolo, deci nu știi ce fac are. Învăț. Easy. What? Ați văzut, oameni buni? L-am dat cu boost-ul în zombie. GG. Deci lama aia, iubesc. Follow la mar. Ce că zice follow la mar, chiar dacă sunt în fața lui. Ce vrei, mă? Ăsta-i beat. Ăla-i beat. Bun. Frate, eu nu mai e beat. Nu mai e pe Eu pământ. mi-a Dorin. Fraier. Nu mai pot ăsta merge ca Melcu. Și că el nu așteaptă pe mine și eu sunt în fața lui. El ceva gen, bă, mișcă câte mai repede și tu ești în fața lui.
Da, și reclamă pentru GTA, uitați să vă spun. Te plătește cu 3. Dolari. Aș vrea eu. 3 dolari. E mult chiar. Îmi iau Garry's Mod și fac video pe YouTube și mai scot bani, mai scot. Pentru că fac reclame, nu? Parcă vezi acolo, după ce termin video-ul ăsta de pus pe YouTube, îmi spun 1000 de companii, vrei să ne faci reclamă? La gen de două fac reclamă de acum. Uite ce roți am, bled. Andrei cea gen, ce-ai, mă? Andrei, ce-ai, mă? Îl spera pe ăsta abia dar nu l-am omorât, adică de ce să nu moare și m-am dus și eu să-i dau de așa. Tu nu știi ce mă? Cine? Toți oamenii pe care îi întâlnești îi tragi un pumn în față. Sau ce ai tu? Pumne ai tot timpul, să-ți tragi un pumn ție. N-ai cum, e prea frumos. Să-și tragi un pumn, sincer, dar de ce te-aș face mai frumos? Ai căutat pe net rectori. Mai știi că le-am zis lui Edi? Bă, iar îi faci reclamă lui Edi. Bă, dar ea habar n-au cine e. Că o să... Are doar 100 de abonați. Sunt Puț. miliard de oameni care știu de Edi. Adică 191 de abonați. Nici Dar 191. sunt o grămadă de oameni de Edi pe pământ. A, da, da. La pe YouTube sunt o grămadă. Exact. What the fuck? What the f- Ați văzut ce voia aia? A, nu, că... Faci reclamă la înjurături, nu? Și la asta ești plătit cu 100 de euro. Te rog, 200, man. Man. Cum îți permit? Dă-mă mie pistolul meu, că tu nu-l mergi. Reclamă și la pistol. Pistol reclamă. Pistol reclamă. Direct. Andrei 2015. Face reclamă la GTA. Și primesc eu banii. Împart cu el, deci. Da, îi împarți cu mine. Taci Și din gură. cred. Îi împart, da. Îi împart în universul paralel. M-am dus fix în mijlocul. La laci eu cruce ca să facă minuni. Uite, mai faci reclamă la melodii, primești un copyright nou. Primesc de la noaptea târziu copyright. Noaptea târziu îmi fute un... Ăla care arată creepy. Tip care arată creepy. Nu-l știe Andrei. Andrei nu-l știe pe tip creepy. Tipul creepy. Ăla care cântă rapperul Ilie. Rapperul Ilie. Mi-e frică de el. Măi, eu... Salut, sunt Ilie. Eu m-am născut la țară și nu ascult muzică populară. Dacă îmi place muzica de la noaptea târziu, care-i problema ta? Ce 8 minute. Cam atât pentru acest episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați să lăsați un like, să împingeți butonul ăla de like și noi ne vom vedea data viitoare. Pa, pa!